revenit din nou la trucul bucării. Acum vă voi prezenta un truc destul de complicat, dar nu este foarte greu de învățat. Ne trebuie decât viteza lui. Vă ruga adversarul să aleagă o carte din pachet, la întâmplare. A selectat cartea. Iar acum, domnul Matei, să țină minte cartea. Fiți atenți! Prima carte o dați puțin la o parte, atât încât să puteți băga cartea foarte rapid și greu de o să bați imediat după ea. Apoi, dați adversarului cartea și întrebați dacă e asta. O să spună nu. Dumneavoastră, atunci când o să spună nu, trageți cartea jos și o puneți pe cealaltă pe care o ales el. Apoi o puneți pe aceasta sus. Apoi, în caderută, pentru că aveți cartea potrivită jos, mai punem alte două cărți și întrebați dacă aceștia sunt. Și o să spună nu. Iar apoi, ca să fim siguri, luăm cartea pe care știm că a ales-o, o punem la mijloc. Și apoi mai întrebăm o dată, aceasta e, o să spună nu. Din nou, schimbăm cartea, o punem pe cea bună jos, punem pe celelalte două aici, ca și cum s-a întrebat. Acum îl rugăm să-și aleagă cartea din mijloc, pentru că aceasta e pe care a ales-o.